It's freezing cold outside, but that doesn't scare us. We're visiting a part of the country with a rich history with our friend Cristian Lipovan, a long-time explorer and an excellent photographer. In the description of this episode you can find all the details about his Urbex project, places, suffering. That being said, here's our first stop. An old synagogue in an almost intact state. Only a few damp stains underline the age of the building, built at the beginning of the 20th century. In World War II, a concentration camp was located near this town, where thousands of Jews were imprisoned before being sent to Auschwitz. After that brief and silent exploration, we find an abandoned school on the outskirts of the town. Foarte frumoase desenele astea două. Nu mai rezistă mult școala asta. Rămășița asta de școală. Ce-o fi fost? Sau grădiniță, pare, după desene. Asta era sala de sport aici, o mini-sală de sport. O cușă de-asta din fire de lână am făcut și eu când eram în școala generală. Uite, omulețul ăsta. Nu l-ai făcut și tu? Nu mai țin minte. Așa, mască de pisică. Așa, cartolinele care învățam cu minte. Coasă. Cu pijamale. Asta mi amintesc de am avut și eu o carte. Fix hipopotamus. Taxidermy containers in abandoned schools have an aura of a vanished empire's last witnesses. Promoția prezentă școlii generale de 8 ani. Well, it looks like today's school's day, because we have another one on our radar. Am găsit o nouă școală acum și vom face și un mic picnic aici. Stai mă, că asta e într-o stare mai bună. Da. Așa ne-a adus Cristian într-o micuță mină de aur, că nu mă așteptam să găsesc așa ceva aici. Este foarte mișto înăuntru și mai avem și în încăperile din spate, nu se intră pe aici, se intră prin spatele curții, mai avem și acolo niște laboratoare. Dar iată ceva ce găsim în premieră într-o școală, n-am mai văzut până acum, pe unde am fost. Un moment oribil din istoria noastră, o trăvită conferință de la Ialta, în februarie 1945. Și l-avem pe Churchill, pe Roosevelt și pe Stalin. Avem aici o rachetă balistică fabricată de germani. Așa, avem Holocaustul, tancuri, avion B6. Ba da, știu eu cum ar fi. O școală cu panou de control și cu panou. turbine. Aia. Aici avem labedele de la o sobă. Am luat bătut, deci am căzut. Ai căzut? Da, frate. Că coace, ce păgăste. Dacă ești pe geam. Nu eram pe geam, ce-am ratat. Avem această frumusețe de pick-up. No, dar e superb asta. Este dintre asta din anii 60. Dar ce marcă este? Că nu scrie.
ceva de genul. Ia uite-te, uite ce ochi are. Ce mă asta? Ce este asta? Reveriță este. Iar asta? Mamă, dar în ce stare bună sună. Și aici avem o broască aproape mucegăită. Văd că nu mai e lichid. Nu, asta se înfileta? Da. Metaloglobus de la București. Era făcută la Metaloglobus. Ăștia știi ce făceau? Ăștia făceau jucăriile alea pe care le aveam noi din tablă, mașinile, exact. Autobuzele, toate astea le făceau ăștia de la București, de la Metaloglobus. Îți imaginezi că și asta este practica. O industrie dispărută, nu mai facem. Uite, avem aici un craniu. Wow! Ia uite, mă. Ce asta? E cam supărat. Ia uite, ce este asta? Un pahar? Cu ochișori. Un fel de caracatiță. Pahar caracatis. Yep, looks like we've stumbled upon Dr. Frankenstein's cabinet. Uite, mitocondria. Zici că e arca lui Noe. Nu? Arca lui Noe. Mitocondria. Și aici avem ce? Diverse elemente. Uite, urechea. Deci aici avem structura urechii. Uite scrie că este fascicula hepatică. Adică, fii atent. Adică? Viermele de gălbează. Și avem aici cum se... Uite, ventuza bucală, numărul 1. Care e 1? Unde e? Eu cred că asta este ventuza. Asta este ventuza bucală. Asta de aici. Aia e ventuza bucală, frate. Cum asta cu... Mamă, dar cum arătau, frate. Ce aveau, mă? Ce era asta? Pojar? Mamă, ce sinistru arată asta. Ce umfla la față. Ce umfla, zici că sunt copiii lui Kim Jong-un. Hepatita epidemică. Ia uite, mă, ce le arătau copiilor, Doamne ferește. Asta? Am mai văzut? Da, e dublură. Să înțeleg repede. Ia uite, ți arată aici. Ce mă, sifilis? Ia uite că ți arăta și cu dinții, când îți apăreau astea. Paraziți. Mamă, dar ce vechi sunt astea. Da. Vezi? Everything you see here also represents a lost world of the Romanian teaching materials industry. Au ce Asta. Ia uite, harta. Ce-s de filme? Lasă că le scoatem. Creșterea porcilor în condiții optime. Și avem aici în URSS din regiunea Curac, găina sălbatică. This supposed storeroom seems to have been the former chemistry and agricultural science lab. Metanizarea în slujba zootehniei, deci folosirea metanului. Sau cum se obține metanul. Mulgerea mecanică. Zici că sunt desenate ca în drupii. Now we're heading to the former auditorium, a room as small as a packet of cigarettes.
Actually, the point is something else. It's amazing that a village school had an auditorium in the first place. Here are the remains of the library, where we find some old maps of the village. A bumpy road leads us to a frozen hilltop, upon which this marvel from the Austrian-Hungarian Empire stands. Ia uite, bă! Tu ce frumos e! Vă, să nu credeți că e fotografie, este de la zi, mă, cadastru. De la cadastru este. Exact care de la cadastru arată asta. Drawing from the architecture of medieval French castles, the building has 365 windows like the days of the year, and 4 towers like the number of seasons. Over the years, the castle has been a tuberculosis sanatorium, a school, a grain warehouse, and in its last years of activity, it housed a foster home. That's why we call it the Children's Castle. Voievodul. Uite, aici, femeie aici. Asta. Mergem în fosta cantină. Ai, uite ce mișto! Oh, dar e frumoasă, mă! Foarte mișto este. Și-au rămas aici cu Winnie the Pooh. Despite having witnessed the suffering of so many orphans, the castle does not exude an overwhelming atmosphere, but rather an icy serenity. O, dar ce era aici? Pioniță? Ce era? Da, pivniță! Ia uite ce mișto este. Ia uite. In the cellar we find a little corner, almost like a Flemish painting, as you can see in Christian's photo. The day it's almost over and it's time to leave, because we have a long way to Bucharest. There are days when Urbex manages to disconnect you from the daily stress machine, lifting your brain into a bubble above history. This was one of those golden days when beauty reveals itself in every crack.